Hai cu 158.000 de kilometri. Da. Acum suntem pe cauciucurile de vară, nu? Nu știu, alea de iarnă noi nouții. Păcat că nu-i zăpadă afară. Avem o mică problemă. Cum n-ai s-a întâmplat asta? Sveti nasul. Da, nu asta e. Da, în care direcții? Ai deșurubat-o? Dar nu înțeleg. Gata. Lasă așa la filmare. Mai ce nas mare aveam. Gata, brici filmarea.